pregătindu-se să execute această lovitură liberă. Cuțea lui Curtean, trage că mingea. Ei, foarte bună pasa pentru Boubacar, continuarea lui Boubacar, pentru șut și gol! Foarte bună pătrunderea și pasa apoi a lui Matei. Aici Boubacar a avut timp să se uite după un coechipier și Да видим какво ще измисли футболистът на Ботев Пловдив. И чудесен изстрел сега 1-0. Александро Кортан, гол за Ботев Пловдив. Цялата ситуация. Ето пасът, с който беше разрязана, така да се каже, защитата в зелено и бяло. Очудващо Михаил Венков беше в центъра на защитата, вместо да пази своята половина. Той беше предпочел да бъде до капитана на гост. Marius Alexe peste Valentin Ilie, din nou Alexe, o pasă bună pentru Curtean, șutul lui Curtean, gol! Gol Dinamo, minutul 21, Dinamo deschide scorul. Steaua cu 1-0 și în acest moment șansele Stelei la titlu devin și ele nule, la fel ca și speranțele. Jocul este lăsat să continue, Curtean cu